Salut! Numele meu este Ștefan și bine ați venit pe Criptomaniacii. Astăzi vom discuta despre analiza tehnică și despre răbdare, pentru că foarte multă lume are probleme la acest capitol și de cele mai multe ori este o piedică în calea succesului sau în calea drumului spre profit. Înainte de a începe, aș dori să le mulțumesc tuturor celor care ne sprijină prin absolut orice modalitate, like, share sau subscribe și apreciem enorm de mult tot ceea ce faceți. O altă rugăminte pe care o am și eu la voi, pentru că știți că de fapt eu nu prea am foarte multe chestii de genul ăsta înainte de a începe să discutăm despre subiectele care mi le-am propus. Știți foarte bine, avem 3 grupuri de Telegram, grupul principal în care mai postez când am timp, dar văd că în ultima vreme am început să petrec foarte mult timp pe chat sau pe grupul de întrebări. Aici este un grup de întrebări în care l-am făcut pentru voi, cei care doriți să-mi adresați întrebări și v-am spus, folosiți această zonă pentru că orice neclaritate pe care o aveți, e bine să o faceți să fie mult mai limpede, pentru că sunt lucruri care vă pot împiedica în a avea succes sau în a obține profiturile dorite. Tocmai de aceea începeți prin a folosi acest grup în care să-mi adresați întrebări și eu în perioada, când voi avea timp, vă voi răspunde cu siguranță. Și rugămintea mea care este? Pentru că, v-am spus, este una singură. În momentul în care postez pe grupul principal, mai ales cei care apelați la celelalte grupuri și eu vă și ajut, vă răspund la întrebare, dați un click pe acest link. Dați un click pe acest link pentru că ne ajută enorm. Dacă nu aveți timp să urmăriți materialul și vedeți pe telefon, oferiți acel click pentru că pentru noi ne ajută enorm în a crește și a fi recunoscuți de motoarele de căutare YouTube și eventual voi reveniți peste material când aveți voi timp, dar măcar când ele au fost postate atunci în primele minute, acel click ne ajută enorm și stați doar 2-3 secunde și după aceea puteți să închideți, nu e nicio problemă, dar atât v-am rugat, pentru că uneori am mai spus și chestia asta în trecut și mi-e urât să o repet. Când văd acolo că postez acele materiale și eu cer măcar un click și văd că a fost citit de 100 de persoane și mă uit că au dat click doar vreo 4, e puțin cam stânjenitor. În fine, sper că de data aceasta să se înțeleagă, pentru că v-am spus, e singura mea rugăminte. Și acum, haideți ca să nu vă mai plictisesc cu rugămințile mele, să trecem direct la analiză. Sau nu, de fapt, voi începe rapid să discut despre răbdare, pentru că v-am spus, este un domeniu este un subiect care e foarte problematic la absolut toate persoanele și e o chestie extrem de simplă, pentru că ați văzut, eu v-am obișnuit să vă explic lucrurile și să vă învăț lucrurile într-un mod foarte simplu, pentru că atunci când le înțelegi, le aplici într-un mod simplu și le poți explica la fel de simplu. Ok, pentru a scăpa de această problemă, pentru că marea majoritate veniți la calculator și primul lucru pe care îl faceți, începeți să deschideți tranzacții, vă grăbiți, aveți acel FOMO și toate problemele astea de fapt sunt legate de acest capitol, pentru că nu aveți răbdare. Și e normal, pentru că în primele momente în care voi ați intrat pe anumite platforme de tranzacționare, voi v-ați obișnuit creierul să ia imediat decizii și automat este un obicei care voi l-ați format. Și în momentul de față, pentru a avea răbdare, voi trebuie să scăpați de proastele obiceiuri. Știți că eu v-am spus de foarte multe ori, în momentul în care începi să ajungi la un nivel și vrei ca să începi să câștigi bani, în primul rând trebuie să scapi de proastele obiceiuri și abia după aceea să te focusezi pe a te dezvolta, pentru că a învăța să faci o analiză tehnică nu este tot. Ca să faci profit din tranzacționare este un lucru extrem de complex și analiza tehnică și a stăpâni partea aceasta este doar un procent din toată suma care înglobează acest domeniu. Și un alt lucru care este extrem de important este acesta cu răbdarea. Tocmai de aceea, pentru ca voi să vă educați în momentul de față, să scăpați de aceste proaste obiceiuri, învățați să deschideți platforma și să petreceți jumătate de oră, o oră, prin a privi graficul. Pur și simplu.
Atât trebuie să faceți. Învățați-vă creierul că el poate să stea și să se și uite, nu doar să deschidă tranzacții, pentru că în momentul în care voi veți începe să stați, să deschideți un grafic și să vă uitați circa jumătate de oră, deci focusați-vă, creați-vă astfel de targeturi. Păi jumătate de oră, o oră în fiecare zi învăț să privesc graficul. Pe lângă faptul că o să vedeți că în acea jumătate de oră sau o oră, pentru că nu aveți emoții și priviți graficul fără să fiți implicați sentimental, să spun așa, o să vedeți că aveți multe alte informații benefice de extras de acolo și o să învățați multe alte lucruri, pe lângă faptul că deveniți și mult mai răbdători. Iar o altă chestie care de fapt aș dori să o mai menționez pe lângă aceasta, că v-am spus că răbdarea cam atât de simplu se poate căpăta. Doar trebuie să faceți aceste exerciții, pentru că pentru absolut orice în tranzacționare trebuie să faci niște exerciții. De exemplu, pentru cei care au probleme și intră în serii de tranzacții pierzătoare, că știu că asta este o altă mega problemă, procedați în felul următor. Ați deschis o tranzacție, a fost pierzătoare, pentru 10-15 minute ridicați-vă de la calculator, desprindeți-vă de tastatură și încercați să domoliți emoțiile din voi. Pentru că în momentul în care ai acea pierdere, s-ar putea să fii foarte afectat din punct de vedere psihic și următoarele decizii e posibil să fie luate într-o modalitate, să spunem așa, de a te răzbuna și bine să mai spunem revenge trading și revenge trade. Ideea este că pentru a scăpa și de aceste proaste obiceiuri, să înțelegeți că indiferent dacă ai o tranzacție proastă, trebuie să treci peste acel moment și să deschizi următoarea oportunitate bună, nu imediat următoarea chestie care ți se pare ție, nu oportunitate, deci te deschizi doar oportunitățile care sunt cu adevărat bune. Și v-am spus, ridicați-vă de la calculator după o pierdere. Graficul nu va pleca nicăieri. Nu se va întâmpla mare lucru, dar 10-15 minute faceți cu totul altceva să vă liniștiți. Ok, cam asta am avut eu de spus și haideți ca să începem să discutăm despre analiza tehnică. Deci am uitat să și menționez, lucrurile de mai devreme au făcut parte din grădinița de trading, că am uitat să mai și spun de ea. Și să nu se supere lumea că neglijăm grădinița. Așa cum spuneam ieri, în timp ce mă uitam la această lumânare și v-am atenționat, aveți grijă cum se va închide lumânarea de daily. Se pare că da, s-a format acest shooting star. Ăsta este un alt motiv să devenim puțin mai încrezători în ideea că ne putem aștepta la o corecție. Nu este o certitudine, dar deja este un motiv în plus. Avem o mișcare extrem de agresivă și după o astfel de mișcare e normal să avem o corecție. Și acum ne vine un prim semn în care vedem că agresivitatea vânzătorilor este vizibilă și pe grafic. Adică ce înseamnă agresivitatea? Având o astfel de lumânare înseamnă că în timpul zilei mai întâi au fost agresivi cumpărătorii, iar vânzătorii ce au făcut? I-au lăsat pe acești cumpărători să împingă prețul luând lichiditatea, pentru că de fapt vânzătorii aveau pending order sau limit order, ca să înțelegeți acest aspect. Și își introduceau banii în piață. De fapt asta făceau vânzătorii. Nu erau interesați să preia controlul, ci doar lăsau contractele acestea ca atunci când vin cumpărătorii și deschid tranzacții să le fie introduși banii lor în piață. Pentru că dintotdeauna când o tranzacție se deschide, să spunem că cineva deschide o tranzacție de long, automat în acea secundă cineva deschide o tranzacție de short. Trebuie cineva să contrabalanceze, să echilibreze, pentru că în momentul în care prețul urcă, înseamnă că sunt mai multe contracte pe parte de long decât pe cele pe parte de short și când prețul coboară, sunt mai multe contracte pe partea de vânzare decât pe cumpărare. Dar asta ce înseamnă? Că, haideți de fapt ca să vă explic. Deci suntem fix la 34.000. În momentul în care prețul a urcat de la 34 la 36.000,
Cumpărătorii caută lichiditate, de fapt, și execută tot ceea ce se întâmplă. Au luat toate contractele de vânzare de la 34.000 și urcă la 34.100, să spunem. Și de acolo iau iarăși toate contractele de vânzare și caută să obțină mai mult și urcă la 34.500. Și iarăși iau și de acolo absolut toate contractele care sunt de vânzare și încă au nevoie de mai mult. Și de fapt asta se întâmplă. Vânzătorii și cumpărătorii își dau lichiditate între ei. Uneori sunt aceste lucruri aparent perverse, să spunem așa, în care una dintre părți nu își arată puterea și o lasă pe cealaltă să devină agresivă, dar în timp ce cealaltă este agresivă, cel care este pasiv își introduce banii cu mințel în piață. Și cam asta se întâmplă când se produce o astfel de lumânare. Deci vânzătorii îi lasă pe cumpărători să fie agresivi pentru ca ei să-și poată introduce cât mai mulți bani în piață și din punctul în care prețul ajunge într-o anumită zonă, devin ei agresivi și încep să ia și lichiditatea pe partea de cumpărare și automat duc prețul în jos. Deci cam asta ne spune nouă o astfel de lumânare. Sper că a fost suficient de clară această explicație. Și ok, avem această urcare agresivă cu această lumânare, deci în momentul de față trebuie să ne gândim la o posibilă corecție. Dar cum știm că Bitcoin nu face atât de multe surprize, sincer să fiu, nici nu mai am încredere în vreo corecție. Ok, bine, făceam și o glumă. În primul rând, când ne uităm la o corecție, trebuie să vedem ce se întâmplă la acest nivel de la 52.800, 52.900 chiar. Mai exact de ce? Este un nivel care a oferit o reacție foarte agresivă pe partea de vânzare și chiar dacă prețul acum a trecut prin el, sunt momente în care un nivel de rezistență, gen cum este aici și prețul venea din partea de jos, urca și nu a reacționat ca și nivel de rezistență, dar sunt șanse foarte mari să reacționeze ca și suport. Asta este o altă regulă care e bine să o notați acolo. Și tocmai de aceea, în cazul în care avem această corecție, trebuie să vedem ce se va întâmpla cu acea zonă. Haideți ca să șterg aceste bullish flag-uri. Și ce putem să mai vedem pe lângă ideea că luăm în calcul acea corecție, dar să fiu sincer, eu vorbesc de această corecție, dar v-aș sfătui să aveți mare grijă la tranzacțiile de vânzare în perioada aceasta, pentru că am văzut că agresivitatea cumpărătorilor este destul de mare și e posibil ca orice lucru să fie invalidat brusc. Mai exact cum trebuie să privim lucrurile. Deci vedem că avem chiar și un posibil double top. Aici am avut o consolidare, dar prețul a urcat în partea de sus și iar se pare că ne consolidăm în partea de jos. Astfel de consolidări înseamnă că vânzătorii fac presiune pe această zonă și intenționează ca să o spargă. Deci cam asta înseamnă când vezi o consolidare peste un nivel sau sub un nivel. Intențiile sunt ca să străpungă acel nivel, tocmai de aceea prețul petrece mai mult timp în acea zonă. Și în momentul în care am avea această, să spunem, această străpungere în partea de jos, să spunem că doar urmăriți pe grafic ce se întâmplă, cum reacționează prețul și dacă se va respinge din acest 53.600 și se va duce la bun sfârșit această formațiune de întoarcere. Haideți ca să o și măsurăm, pentru că având o formațiune de întoarcere, e bine să știm și ce dimensiune, cam până unde poate ajunge în cazul în care ea se va duce la bun sfârșit, undeva până la 51.400. Oricum, suntem tot într-o zonă bullish, chiar dacă ajunge prețul acolo, adică lucrurile nu devin bearish, este doar o formațiune de întoarcere pe un trend, pe un interval mai mic, dar aceste lucruri pe intervalul mare vor fi o corecție, lucru care este extrem de benefic. Și haideți să ne uităm, de exemplu, o corecție absolut normală pe graficul de daily ar putea fi
inclusiv până la 48.000. Pentru că poate veni și corecta până în 0,5 Fibonacci, ceea ce ar fi oarecum absolut normal. Singura neplăcere care poate interveni în momentul în care discutăm de o corecție este la capitolul acestui vârf. Acesta de la 52.900 sau cel care v-am spus de el mai devreme. Aici ar putea să fie singura neplăcere, pentru că în momentul în care avem corecția, ar putea fi considerată și o străpungere falsă la acest vârf. Și acolo nu știm cum vor fi lucrurile percepute de către majoritate sau piața sau cei care mișcă piața, nu știm cum vor percepe lucrurile. Dacă vor percepe benefice această corecție până în, dacă va exista până în Fibonacci 0,5 și de aici să meargă în continuare în sus, sau va exista o neplăcere datorită faptului că vor considera o străpungere falsă la această zonă și va da curaj mult mai mare vânzătorilor de a împinge prețul în jos. Deci cam așa trebuie să priviți lucrurile. Știu că poate de multe ori sună haotic sau vă pot pune în dificultate aceste informații, dar v-am spus, tranzacționarea nu este ceva simplu sau banal și e bine să știți absolut toate lucrurile, măcar să vă uitați la ele. Nu neapărat, v-am spus, lăsați deciziile pe mai târziu, nu vă mai grăbiți în a lua decizii. În primul și în primul rând trebuie să învățați să faceți acești bani, pentru că eu vă spun sincer, gândiți-vă în felul următor. Haideți ca să facem puțin o mică analogie. Aveți o problemă de sănătate sau, nu știu, o anumită problemă care ar necesita o intervenție chirurgicală, să spunem. Și mergeți la un doctor și acel doctor vă spune că, de fapt, nu a terminat facultatea, dar el se pricepe în ceea ce face. Sau mergeți la un alt doctor care vă spune că eu am început facultatea de vreo 3 luni de zile, dar și profesez în timpul ăla. Spuneți-mi și mie, v-ați opera la astfel de oameni? Care ar fi probabilitatea ca ceea ce fac ei să fie și un succes? Cam același lucru. Și ăsta e un aspect pe care lumea în tranzacționare nu îl înțelege. De ce crezi tu că în orice alt domeniu, când te duci să apelezi la cineva, pentru că de fapt toată lumea când apelează la altcineva își dorește să apeleze la un profesionist. Niciodată nu va lucra cu o persoană care nu are habar în domeniul în care profesează, pentru că e clar că șansele sunt foarte mari să-i facă un dezastru acolo. Cam asta se întâmplă și în tranzacționare. Doar că aici lumea are pretenții după 3 săptămâni sau o lună de zile să facă bani. Băi, în momentul în care ai pretenții să faci bani după 3 săptămâni sau o lună de zile, mai ales făcând trading, adică ceea ce vă prezint eu, în momentul acela pur și simplu ridiculizați așa munca celor care au experiență. Adică e ca și cum, băi, voi ăștia care ați muncit atâția ani de zile ca să învățați atâtea lucruri, nu are niciun rost, voi sunteți niște nebuni, las că știm noi cum se fac lucrurile. Nu, vă spun foarte la modul cel mai serios, chiar dacă am și glumit și asta, sper să nu vă deranjeze acest aspect, dar realitatea este puțin mai crudă decât o considerați voi. Și în momentul în care vă doriți cu adevărat să faceți, să aveți rezultate și asta, e nevoie de foarte multe alte chestii înainte și foarte multă înțelegere pe partea a mișcărilor. Ok, și acum haideți ca să revenim iarăși la această formațiune. Deci v-am spus, doar priviți, adică sunt anumite semnale și priviți ce se întâmplă pe partea de vânzare. Nu luați decizii pentru că v-am spus, sunteți contra trend și e bine să evitați deciziile. În primul și în primul rând puteți să fiți atenți la următorul aspect, pentru că nu ne garantează nimic că vom avea o corecție pe Bitcoin, mai ales că v-am spus, mie mi se pare că îmi lasă impresia că e urcat așa pe bani falși și tocmai având în vedere acest aspect, vă uitați la următorul lucru. Străpungere, dacă vine la retestare și eventual formează un false break. În momentul acela deja aici este o oportunitate de contratrend, mai ales dacă avem și respingere de 52.900, atunci este un alt motiv în plus, pentru că e clar, această zonă importantă de suport a ținut,
s-a produs și false break la această formațiune, un alt motiv în plus și suntem și cu trendul. Și în momentul acela puteți avea niște ținte destul de ambițioase în primă fază. Acesta ar fi un scenariu de urmărit pe parte de lung, chiar dacă lucrurile pot merge în short, cine vrea, poate în cazul în care străpungerea nu este foarte, nu este până în zona de la 52.000 și vine până aici, dar v-am spus, aici trebuie să fiți experimentați. În momentul în care deschideți tranzacții contra trend, trebuie să fiți experimentați și să deschideți short de aici cu stop loss undeva peste structură și ca să țintiți zone mai jos menționate. Un alt lucru la care putem tot așa să ne uităm, pentru că la fel nu suntem siguri că această corecție va veni, în cazul în care prețul se consolidează în această zonă, străpungere, retestare în partea de sus, de aici poziție de long sau de cumpărare. Cam asta am avut eu de spus pe ziua de astăzi. Vă mulțumesc dacă ați ajuns cu mine până la final și vă urez un weekend minunat în continuare.